Vă prezentăm noua Suzuki GSX 1000 cu carburator de 58, motor de 1500 cm3, 1200 de cai putere. Uitați-vă designul, roțile, frâne la disc, totul pornire la mână. Filmează, domnule, mai de aproape să vadă aici în lumea ce motocicletă avem. Filmează. Și acum să apar eu pe lângă ea. Eu apar pe lângă ea. Este noua Suzuki GSX 1000. Ia drept. Dă-i pedală, dă-i! E mișto, nu? Da, e super. Auzi, ai auzit adică, ai rozit să ridică aici. Iar nu-ți place, Alex, iar nu. Ia mai. Vezi că ții frâna, mă, frâna e alaltă. Alaltă e frâna, aia. Bă,